Încearcă să scrii din nou o întrebare care înainte te bloca la live-ul anterior. Dacă mai ții minte ce ai scris și încerca să te blocheze. Bun, Andreea, bun, Ana. Și nu mai dați, vă rog, donații, că nu... Păi nu prea e bună. Nu prea e bună, dar ce să și bem. Adică depinde unde ești în România. De exemplu, da, îți dă bloc în continuare? Da, nu, e TikTok-ul care... Nu, e TikTok-ul care cenzurează anumite cuvinte. Eu știu că am avut server de Counter-Strike când eram puștan și eu am băgat niște scripturi în care orice cuvânt încerca lumea să-l folosească, primea mut 2 minute automat. Chestia asta am făcut-o și pe Gmail, am scris toate înjurăturile și toate cuvintele pe care le știu și combinațiile de cuvinte vulgare. În momentul în care primesc un mail cu orice formă de jignire sau de amenințare, mi intră direct în spam și în 30 de zile mi se șterge. TikTok-ul face aceeași chestie. Este o aplicație care nu neapărat că nu-ți dă liberul arbitru, ci este o aplicație făcută să fie pentru entertainment, pentru a pierde timpul, pentru a comunica chestii superficiale. Uite, acum sunt 300 de oameni live, deci mai devreme erau 40 de persoane și acum s-a schimbat ecuația. Deci e făcută aplicația să nu permită jigniri, să nu produce intrigă și tot felul de chestii. Deci sper acum să reintroducem povestea. Ce fac eu în seara aceasta? Și mai mult de... Da, cu baia mare și cu apa plată. Hai să vă zic despre apa mea pe care o consum, exceptând-o pe cea din natură, apa plată din apa direct naturală din munte. Eu locuiesc la 7 km de Parcul Național Bucegi. Momentan locuiesc la 7 km. De ce zic momentan? Că undeva de la anul între 1 și 3 ani, Andreea știe că a primit pe babușca, a primit pe Gmail exact locația. Voi locui la 4 metri de Parcul Național Bucegi, adică terenul unde voi intenționez să facem o cabană cu o tabără de mers în natură, de cazat, de învățat despre ciuperci, învățat despre plante. E un proiect de-al meu de viitor pe care... De fapt, proiectul a luat naștere anul acesta și am văzut că este cerere, am văzut că lumea este interesată de subiect și de ce nu să putem merge direct în natură, direct în rezervația naturală, unde suntem efectiv acolo locuim și chestia asta va fi și foarte aproape de locul meu de muncă și foarte aproape de casă și extrem de aproape de natură. Totul se învârte în jurul meu. Însă, lăsând partea asta de unde beau eu apă din natură, apa de acasă, noi o avem direct din munți. Aici la Brașov, la Râșnă, mai exact ca locație, apa vine direct extrasă din munții noștri, de prin Bucegi. Vine la captare și de acolo de la captare este introdusă pe sistemul fluvial, băgat clor, nenorocită apa, băgate toate substanțele și îmi vine mie acasă. Eu de la intrare și până la sursă, la toate sursele de apă, eu am mai multe filtre, diferite granulații și îmi filtrez și îmi scot un procent foarte mare din clor, dar și din mineralele din apă. Mi-o demineralizez ușor ca să pot să scot cât mai mult clor să fie mai comestibilă și eu beau apă de la robinet de foarte mulți ani. Însă am preferat să fac chestia asta, să am o apă curată și să-mi reintroduc eu mineralele de care am nevoie. Cum fac chestia asta? Păi unul dintre cele mai importante minerale care este în sare, care este în apă,
care toată lumea de acum de pe live le are în casă, e să mai adaug suplimente în ea și singurul pe care îl cunosc care mă ajută permanent în viață este sarea, că restul mi-au din plante, restul mi-au din alimentație. Și consum, am cultura asta ceaiurilor, cam așa arată rafturile mele, astea fiind doar în salon. Pentru că în pod am saci și în bucătărie mai am iarăși. Rita, da, poți să suplimentezi sarea în alimentație, chiar și în apă, chiar și în orice. Însă, Rita, chiar poți să vii pe la mine, te aștept cu drag oricând vrei să vii la Râșnov, te aștept cu mare drag și nu numai, adică cine vrea să mă viziteze acasă, cât timp nu plec eu de acasă, eu sunt fericit. Singurul loc în care plec și sunt fericit și nu sunt acasă e când merg în natură. Te aștept la un ceai, iau și pe unguraică și haideți încoace. Lasă mesaj în privat și lasă de în privat. Bun, hai să-ți explic, Rita, ție personal și în felul ăsta și la toată lumea. Ăsta este recipientul meu de sare. Da? Asta a fost făcută când am făcut ultimul live despre sare, nu mai știu. Nu, cred că este maxim o lună calendaristic. Dar cred că și mai puțin de o lună. Ieri deja mi-am băgat degetul. Aici undeva pe fund a început să se lipească din nou sarea, una de alta. Ce o face pe sare? Ce o face pe sare să... Mi-e dor de emeșe, nu-mi zic că vii. Ce o face pe sare să... că e și leu de aia. Ce o face pe sare să se lipească? Apa are o legătură foarte strânsă cu moleculele din sare. Deci ele două în momentul în care se apropie, se lipesc și nimic nu le mai dezlipește decât ciocanul. Da, de la umezială. Deci încerc să explic un pic cum funcționează sarea. Noi în momentul în care introducem un pic de sare în corp, atunci rămâne și un pic de apă și sarea intrând peste tot, în sânge, în celule, ajunge peste tot sarea, atunci și hidratarea este mult mai corectă. Imaginează-ți că eu vreau să pun apă, iar celula mea arată ca o sită. În momentul în care torn apă, încurge apa și îmi spală mineralele dacă nu este sare. Sarea, hoțomia cea mai mare pe care au făcut-o, da, Băbușca, nu vreau să mă bag. Cea mai mare hoțomie pe care au făcut-o guvernele, că ei sunt de vină, nu e nimeni altcineva. Guvernele au zis, bă băieți, nu vă enervează pe voi sarea, să băgați orez, să tot timpul să puneți recipientul pe calorifer. Eu, de exemplu, din când în când îmi scot sarea din recipient, nu spăl recipientul, îl șterg cu un șervețel și îmi pun sarea la soare, o las pe o hârtie albă, o las la soare și mi-o reintroduc seara înapoi în recipient, scoasă umezeala din ea și funcționează ca în prima zi. Ce au făcut guvernele? Au zis, dom'le, nu mai bine vă pun eu niște substanțe toxice numite E536, care să nu mai facă cristalele de sare să se mai lipească una de alta și sarea să fie tot timpul fină și perfect albă. Ba da, noi cum să nu, da, vrem. A fost ca în clipul cu Maraciuca, dacă știe cineva cu Maraciuca, că m-a întrebat cineva. A zis, da, ne place, vrem substanțe toxice în sare, vrem sarea să fie albă, vrem dinții să fie perfect, totul să fie perfect. Ce se întâmplă cu sarea noastră care are antiaglomerantul? Nu se mai lipește apa de sare și noi mâncăm chestii sărate, chiar putem face abuz de sare, dar nu este o problemă abuzul de sare într-o anumită limită și nu mai are rolul ăla de conexiune apă cu sare.
Aia e cea mai mare problemă, că noi consumăm o cantitate corectă de sare, dar nu mai avem beneficiile anilor 2004-2003 în spate. Noi nu mai avem beneficiile alea. Asta e o chestie care am fost privați de această informație din ce? Din lipsă de interes, din ignoranță. Rita, folosim sare de la... Ai auzit de Ocna Sibiului, Ocna Mureșului, Ocna nu știu care, orice oraș care conține cuvântul Ocnă, există o mină sau o salină din acel oraș. Deci toate cuvintele, deci când cauți pe Google Maps și scrii Ocnă, o să-ți dea o multitudine de orașe. În fiecare oraș există o mină sau o grotă, perfect. Tot ce înseamnă mine de sare. Uite, Laur folosește sarea de animale bulgare. Exact aia o folosesc și eu. Există la Râșnov un magazin de furaje. Am înțeles că oamenii prin alte orașe nu au așa ceva, mă mir. Nu știu, poate Sudul care trăiește în câmpie n-are animale, nu știu, nu cunosc motivul. Nu au aceste magazine de furaje. Există, chiar la mine pe canal, există o filmare și chiar am văzut că are foarte multe aprecieri. Cum intru eu în magazin, pe dreapta au bolovani între 10 și 20 de kg de sare. Nici nu există cantități mai mici. Aoleu, eu rămân fără baterie. Deci nu există cantități mai mici în magazinul respectiv și eu mi-am cumpărat odată un 20 de kilograme de sare cu făcut slănină, murături și consumul meu m-a ținut 2 ani. Mi-am pus și în cap, mi-am pus și în dinți, mi-am pus și în mâncare, mi-am pus peste tot. Cu drag, Meli. Deci asta e... Babușca, fii sigură că vei pleca cu sare. Fii sigură că vei pleca cu sare de la mine, deci nu există. Te leg cu scoci de o bucată de sare și așa pleci. Cum pleacă Melcu cu cochilia în spate, așa vei pleca și tu cu sarea din România. Deci asta este singurul factor care mă face pe mine să fiu funcțional. Uite, am 49 de ore de fasting. Eu sunt perfect sănătos. La cam nu sunt și mi-au confirmat toți asta. Dar sunt perfect funcțional. Singura chestie despre care n-am vorbit nici aseară și nici astăzi și am simțit-o de fiecare dată este îmi scade ușor tensiunea și mi-e frig la extremități. Palmele, chiar și ieri mă uitam în live că aveam gestul ăsta, tot timpul îmi frecam mâinile că mi-era foarte, foarte frig. La fel și picioarele, chiar i-am întrebat pe oameni, uite acum am 20 de grade în salon, este la 20 de grade, folosind Feon am avut 21 de grade, în ultimele 6-7 ori erau 21 de grade. Eu acum dacă bag mâna sub apă fierbinte, am același efect pe care l-am când vii iarna de afară și se simte că te pișcă. Deci asta este senzația pe care o am, la fel și la picioare. Salut, Ionuț! Să-ți faci programare din timp dacă vii de Crăciun acasă. Ăsta e un efect secundar pe care îl simt în momentul fastingului. Eu despre autofagie nu am citit nimic. Eu prima oară când am făcut chestia asta de fasting, efectiv șeful meu arab a început să facă Ramadanul și avea un control al emoțiilor mult mai puternic decât mine, fiind mai tânăr decât mine. Deci eu la 25 de ani aveam un șef arab de 23 de ani care făcea fasting de la 8 ani și pe inteligența emoțională era net superior mie. Și orgoliul și aroganța meu de eu român, cel mai bun de pe planetă, n-are cum un fraier de arab să mă facă pe mine la chestia asta. Și am vrut să împrumut din cultura lor arabă, să preiau și eu intermitent fasting-ul când a fost Ramadanul, undeva la câteva 3-4 zile după ce a început la ei Ramadanul, am început și eu să fac chestia asta. Și asta se întâmpla cu 7 ani. Mi-a schimbat viața complet.
Izabela, ce riscuri să am? O, și cine a întrebat? Liviu Chiriță de analize. Hai că mă uit un pic și eu prin... Dar ce a zis Liviu Chiriță? Ei, wow, sunt a 9-a zi de post cu apă și câte un ceai de fructe pe zi. Vreau să o țin așa până la 40 de zile. Bravo, Liviu Chiriță. Liviu Chiriță, eu am avut o colegă, în general, Roxana Chiriță. Zi-mi un pic, domnul Liviu, faci ce ceaiuri folosești și de ce vrei să faci 40 de zile? Nu mănânc nimic, am 49 de ore de când n-am mâncat absolut nimica. Azi dimineața am făcut o comandă cuiva și era să bag niște fructe de ienupăr în gură. Dar mi-am dat seama în timp ce le-am băgat în gură, am mușcat din ea și am zis, bă, ce faci? Deci creierul era poate se vede pe față, poate se vede oboseală, nu sunt, sunt un pic haotic în limbaj. Da, Mihaela Lungu, uite că ți-am mai văzut întrebarea, am vrut să... Deci sunteți tatăl lui Roxana care stă cumva, a făcut școala în Reșnov? Foarte tare, da, să vă dau un follow. M-am întâlnit, mi-a cerut să o tun și am zis până nu deschid salonul nu pot să o fac și s-a dus înapoi în Anglia. Da, Mihaela, de ce nu consum apă din izvor? De ce nu consum tot timpul apă din izvor? De fapt, asta este întrebarea corectă. 1 la mână din comoditate, 2 la mână nu am mașină, nu am permis. Și chestia asta vreau să rămână momentan așa, pentru că nu mi-a plăcut niciodată să conduc. Am condus noaptea, să zicem așa, de mai multe ori, am condus și câțiva kilometri mașina, am făcut și drifturi, am făcut și nebunii cu mașina, știu să conduc, adică știu să conduc, în sensul că nu mi se pare deloc complex să conduci, n-am condus în trafic, am condus singur, ea ca mașină individuală știu să o conduc, însă nu am avut nicio pasiune de când eram undeva la 6 ani, știu că am fost întrebat ce mașină îmi place. Și am zis, eu nu știu nicio marcă, eu știu mașină roșie, mașină galbenă, mașină albă, eu nu știu nimic despre mașini. În prezent, de când am TikTok, am învățat despre mașini, că îmi place orice chestie tehnică. Da, uite, n-am considerat ca fiind necesar și asta mă împiedică pe mine să-mi aduc apă ori de câte ori fac chestia asta și să-mi aduc undeva. Am izvoare în oraș, însă nu am izvoare curate, sau cel puțin anul ăsta a fost o problemă reală. Nu, motivul e, nu am cu ce să-mi aduc din Parcul Național, iar râurile care există, râurile de suprafață, nu sunt o sursă sigură. În orașul în care locuiesc, Brașovul, este foarte poluat deja. Deci Brașovul nu mai este acea imagine de la poalele Tâmpei cu urși din Răcădău și cu toate nebuniile. Nu este toxic aici aerul. Eu am fost acum 2 ani când am făcut o drumeție de vreo 500 de kilometri cu cortul prin România, am făcut un Asia Express în România, am ajuns la un moment dat la cineva care mi-a rămas și prieten, am ajuns la Horezu și am dormit într-un vârf de deal pe la Cernișoara, Horezu, prin zona respectivă. Iar eu, în momentul în care m-am trezit la omul ăla în curte, undeva la o altitudine ușor mai mică decât la Brașov, am simțit un aer mult mai puternic, mult mai tare, mult mai curat.
Uite, acum că îmi ziceți chestia asta cu apa, aproape că mă simt cum sunt, adică prost. Și da, ar trebui să facem chestia asta, ar trebui să încercăm să ne luăm apa. Da, Iurea, este extrem de toxic Brașovul, mie nu mai îmi place. Eu personal, când tovarășul meu anul trecut mi-a trimis poză, că chestia este super recentă, anul trecut mi-a trimis poză cu terenul respectiv și mi l-a arătat pe hartă unde este, am zis, frate, vin în război cu tine, vreau și eu să stau în pădure acolo. Deci e cea mai apropiată formă de viață e la 2 km de terenul respectiv din Parcul Național. Și acolo e la, cât să zic, 15 minute de mers pe jos, dita mai izvorul, sunt vreo 4 izvoare unul lângă altul, e o sursă permanentă, pe secetă a mers apa ca întotdeauna. Iar în Râșnov, în oraș, există undeva la vreo 3 km jumate un izvor cu apă potabilă, mai aproape de 3 km jumate nu am, în care a secat complet vara asta. Însă mai există o chestie, hai să vă mai zic un secret. Da, la Adiță vorbesc, Ionuț. Mai există un secret cum putem purifica apa acasă. Chiar și mizeria asta de apă. O facem aghiazmă. Și când zic aghiazmă, nu punem busuioc și facem cruci peste ea. Aghiazma, chiar argintul coloidal cum se produce, are aceleași proprietăți cum e argintul coloidal, însă aghiazma este făcută un fel de 0,1 argint coloidal. Cum se face în biserică aghiazma la Bobotează? Se pune într-un vas mare de argint pur, se pune apă, se lasă peste noapte, se face acea rugăciune specifică. Aici în partea lor de meserie, ce fac popii, nu mă bag, este treaba lor. Oricum, apa are memorie și intenția și rugăciunea contează extrem de mult în calitatea apei. Apa asta, dacă îi zic mulțumesc spre deosebire de asta pe care o ignor efectiv, asta o să fie mult mai bună. Aceeași sursă de apă. Apa pe care o fac preoții se numește aghiazmă. Una dintre principalele elemente chimice. Eu am fost o parte bună din viața mea. Nu numai că am fost ateu, molecule este pus unul lângă altul, iar fotonul de lumină trece efectiv prin toate astea. Deci tu prin sticlă trece lumina și tu vezi ceea ce este după sticlă, pentru că nu este nimic să oprească lumina. La celelalte săruri, verde, neagră, maro, roz, nu contează, dar în special cea roz, că acolo e pasiunea, că e și o culoare frumoasă, somonul acela e o culoare frumoasă, de ce să mint? Acea sare are în componența lui, are un procent extrem de mic dintr-un alt mineral care îi sparge forma perfectă de cristal și îl pune câș. În momentul în care l-a pus câș, atunci ăla intră lumina, intră fotonul de lumină și acolo se refractă lumina și apare diferite culori. Trebuie să știi un pic de fizică și de chimie ca să faci diferența între sare celtică, sare Himalaya, sare de baie și toate căcaturile de sare, care nu diferă decât din punct de vedere al structurii atomilor. Sunt aceiași atomi, exact aceiași atomi, doar că există un atom din tot compozitul ăla care e pus așa și atunci nu mai face cristal și îi dă o nuanță de roz, verde, alb, galben, portocalos, dar nu are proprietăți diferite. Sau dacă le are infinit de mici. Sper că m-am făcut înțeles pentru ultima oară. Oricum o să vorbesc despre sare celtică în fiecare zi până la sfârșitul vieții mele. De ce e o prostie de marketing? Bună, mâine dimineață la ora 9 trebuie să încep din nou treaba. Intru în a treia zi de fasting. Cine nu a fost în prima zi de live, nu este nicio problemă, pentru că oricum a pierdut o critică din partea mea, a pierdut o realitate pe care nici eu nu o trăiesc decât de vreo o dată
de 3 ori la un an jumate chestia asta. Ultima oară am făcut, acum 10 luni am făcut chestia asta cu fasting-ul. Atunci am urcat în a treia zi de fasting, am urcat la Cabana Mălăiești, la cotul 1750. Toate sărurile din România sunt extraordinar de bune, la fel toate. Peste 99% din toate sărurile din lume conțin doar natriu clor. Atât. Restul, că îți place ție să crezi că sarea de nu știu unde este mai bună decât sarea de nu știu unde, e aceeași chestie. Și mâine intru în a treia zi de fasting și am și a treia zi de muncă, am o zi și plină de muncă, vreau să fac niște mici modificări pe aici, pe la studio unde filmez. E închis salonul pentru renovare următoarele zile, dar asta nu înseamnă că stau. Deci cine crede că fastingul se face cu a sta în pat și a strânge de milă, se înșeală. Nu, am foarte multă treabă. Eu nu, dacă mai ești pe aici, o să vezi și tu scaunul dacă vrei să vii, dacă nu, nu ți-l arăt. Și o să ne vedem. Sarea iodată nu este dăunătoare, iodul în cantități mari este dăunător. Toate problemele de tiroidă de la iodul din sare apare. Iodul este un produs foarte bun. De parazitare se face cu iod. Dar noi nu trebuie să consumăm iod zilnic. Sare, da, zilnic. Deci o zi, 2 fără sare, 3 zile fără sare, dar și fără efort, o să vezi că încep să apară probleme. De cum te simți, de stare de spirit. User, nu zici că este sarea din România cea mai bună. Este, sarea din România este cea mai bună. Și pentru cine este cea mai bună sarea din România? Pentru noi românii. Pentru că dacă ai fi fost în Pakistan, sarea de Himalaya, care este 99% identică cu sarea din România, era cea mai bună pentru ei. Uite o chestie care vreau să intre în memoria colectivă. Cu cât îți procuri hrana mai aproape de casă, cu cât este mai asemănătoare de ceea ce consumau strămoșii tăi, și corpul trăiește o chestie familiară. Aveam această conexiune cu pământul și cu locul de unde suntem noi, de baștină. De asta este mai bună sarea din România pentru oricare român, chiar dacă este plecat peste mări și țări. Există acea chemare a pământului, când se face harta astrală. Există un loc pe pământ în care tu ai venit ca entitate pe lumea asta și ai folosit un corp, s-a folosit, cum zice la Biblie, s-a folosit țărâna de unde ești tu de acolo. Când zice metafora de s-a folosit țărâna, adică toate mineralele care au crescut, care sunt în pământul de unde tu te-ai hrănit, părinții tăi s-au hrănit, bunicii tăi s-au hrănit din pământurile astea. Tu ești produsul din acele minerale din pământ, din apa și pământul de aici. Nu suntem făcuți din pământ ca sobele și a suflat Dumnezeu cu Sfântul Duh și a făcut sufletul. Se referă că noi suntem mineralele, suntem zăcămintele pământului de pe care călcăm. Suntem și noi aceleași minerale. Câtă sare să ingerezi deodată? Că eu consum 10 grame de sare în 24 de ore. Și sticla asta de apă o am făcută la ora 5 după masă, la ora 17, și mai am o treime din ea. 2 linguri pline este exagerat de multă sare odată. E enorm de multă sare. 2 lingurițe, asta înseamnă undeva la cam 3 grame, 2-3 grame de sare. 2-3 grame de sare consumate odată poți să-ți irite colonul. Un efect la supradoza de sare se simte când începi să ai iritație la colon și este ușor laxativă. Există la un moment dat o practică pe care am descoperit-o la un psihiatru, la un cercetător, când am cercetat un pic și bolile mentale. Da, se poate face și de parazitare, dar este un pic cam agresivă asta. Nu prea recomand de parazitarea cu cantități mari de sare odată în organism.
Uh, la asta cu sarea multă, văzusem o chestie ca să poți să-ți reglezi chimicalele din organism, să introduc 4 grame de sare, 4 grame de bicarbonat. Îi mai crește un pic pH-ul pentru că bicarbonatul e alcalin și mai ridică din aciditatea sării, o ridică într-un nivel normal spre alcalin. Și atunci se introduc undeva la, stai cât era, deci erau 4 grame de sare, 4 grame de bicarbonat într-un litru de apă distilată, deci apă distilată obligatoriu, și se consumă 250 de grame de apă din mixul respectiv pe oră. Deci în 4 ore se bea un litru de apă cu câte 4 grame de sare și 4 grame de bicarbonat. Dar nu mai știu ce beneficii. Știu că schimba ceva chimicalele din organism, regla și pH-ul de la stomac, avea niște beneficii, însă era și ușor laxativ, adică era și o formă de deparazitare mai non-toxică. Iarăși o chestie, dacă sunteți curioși de live-ul cu deparazitarea, există pe YouTube. În live-ul respectiv am înțeles că pancreasul folosește pe post de deparazitare bicarbonatul. Deci pancreasul nostru produce bicarbonat ca să omoare bacteriile din stomac. Iar dacă ați observat, eu iau câte o guriță mică, mă hidratez cu un pic de sare, spăl gustul de sare din gură cu un pic de apă normală. Asta nu fac toată ziua non-stop, asta o fac doar acum pe live când vorbesc foarte mult. Însă în zilele de fasting îmi place să stau și singur și cu asta închei discuția că vreau să mă duc la somn. În zilele de fasting am observat că tot corpul, intrând în autofagie, se schimbă, dar inclusiv și mintea mi se schimbă, adică gândurile, ideile, totul este diferit, inclusiv focusul pe care l-am. De exemplu, eu cu văzul stau foarte bine, însă după o zi aglomerată obosesc ca văz. Astăzi am observat că mi-a crescut claritatea în vedere. Nu știu de la ce este, dar știu că ceva în mine se curăță acum. Ceva care mi-aduce oboseală în fundal mi-a dispărut după 48 de ore de fasting. Și asta am observat-o spre apropierea, probabil nu știu care este chestia, dar undeva la penultimul client, că ultima a fost o fată, spre ultimul client am început să văd că eu fac foarte multe skin fade-uri și vorbesc de micron și de milimetri acolo. Și am început să văd mult mai bine. Deci efectiv văd mult. Deci eu astăzi, partea de concentrare, da, fastingul este postul negru. Postul negru cu apă. Că la Biblie există postul negru fără apă, dar fastingul normal, cum termenul de fasting se folosește pentru postul negru cu apă. Și după aceea există și dry fasting fără apă și da, folosesc cuvântul de fasting. Eu nu știu, îmi place mai mult decât post negru. Sunt două cuvinte, e mai scurt fasting. Îmi place și mie un pic de engleză. Dar asta cu cum mă simt vreau să o las în a treia zi. 4 zile îl fac de fasting și în a 5-a zi vreau să renunț și la apă, să văd cum mă simt. Dar nu șterg eu comentariile, TikTok-ul le șterge dacă scrie anumite cuvinte care el consideră că sunt jigniri sau înjurături, șterge automat. Dacă vrei să-mi scrii ceva, încearcă să formulezi altfel mesajul față de cum ai făcut-o până acum. Nu știu, nu e vina mea că se șterg comentariile. Văd că și moderatorul a ieșit, nu e nimeni care să-l șteargă. Da, găsește sinonime la ceea ce vrei să-mi zici. Dar asta cu cum mă simt din punct de vedere energetic, sunt în a doua zi de fasting. Azi am peste 48, 51 de ore. Am intrat în 51 de ore de fasting. Nu vorbesc decât despre de fasting, subiectele sunt
Dacă intri pe paginile mea, sunt aproape toate subiectele de sănătate abordate, aproape toate. Da, cuvântul cum este cam în engleză este o înjurătură. Și de aceea e considerat, știu și eu am problema asta și eu eram un consumator de live-uri și scriam cuvinte normale în română și în mijlocul cuvântului era o prostie în altă limbă, în engleză și îmi bana mesajul. Da, asta am vorbit la începutul live-ului, am vorbit de cum mă simt, o să apară pe YouTube, că nu o să mai stau să explic încă o dată. O să apară pe YouTube săptămâna viitoare toate live-urile din prima zi în care am fost acid, am fost nervos, am fost all over the place, nu m-am putut controla și nici n-am vrut să mă controlez în anumite momente, că am simțit nevoia să eliberez un pic de venin din mine, că m-am și enervat, m-am lăsat enervat de subiectul cât de slab informată este lumea despre sare. Deci mie nu venea să cred, eu am făcut o mini cultură a ce înseamnă sare și alimentația cu sare. Pasta de dinți mi-am făcut-o pe bază de sare și de bicarbonat. Adică acest element care îmi guvernează viața în ultimii ani. Și mi-am dublat nivelul de sare și de apă și viața mea este mult, mult mai sănătoasă și nu fac nimic extraordinar. Deci doar mă hidratez mai bine, dorm mai bine și consum mai multă sare. Și efectiv viața mea în ultimii 4 ani s-a îmbunătățit considerabil. Cu excepția că răcesc ca orice om, eu n-am nicio boală de peste 4 ani. Nimic, deci nu știu nimic, nicio boală. Nici COVID-ul, n-am avut COVID, n-am simțit COVID. Ăștia zic că există COVID fără să-l simți. Nu prea cred, dar hai să zicem. Auzul nu mi s-a îmbunătățit foarte bine pentru că eu am de-asta, cum se numește, anorectiță anală. Adică aud, dar mă doare în dos. Nu, auzul nu, văzul. Văzul într-adevăr, simt că văd mult mai luminos. Intră mai multă lumină. Deci nu mi s-a îmbunătățit calitatea culorilor, cât intră mai multă lumină. Eu acum am redus undeva sub jumătate luminozitatea la telefon, pentru că scrisul este alb la comentarii și mă omoară cât de mult scris este. Adică îl văd de la distanță. Chiar mă uitam în alte live-uri, mi-aduc aminte cum mă simțeam, că aveam o problemă să citesc textul, foarte mult text. Acum sunt după 11 ore de muncit în continuu, eu văd perfect. Fă-ți un pic research-ul cum se face acest post cu apă. Dăm voie încă 2 zile să-l țin eu, undeva pe luni, pe marți. Pe luni nu, că luni vreau să stau într-o formă de meditație și vreau să vorbesc după ziua de luni voi face un live de recapitulare și apoi undeva, cred că marți voi face live-ul de recapitulare și îl voi anunța, deci îl voi anunța live-ul de marți sau poate miercuri, de asta zic că nu știu exact ce îmi pregătește viața, poate mor până atunci, cine știe. De undeva pe săptămâna viitoare, în prima parte, vreau să fac live-ul de recapitulare. Cum am trecut prin toate, eu o să îndaladez live-urile și le voi urca pe YouTube după aceea. Needitate, nemodificate, cu greșeli, cu strâmbăciuni, cu introduceri, cu cuprins, cu încheiere. Mă repet deci cel puțin de 20 de ori cam toate informațiile. Foarte bune, Florie, foarte bine faci. Mie îmi pare rău și nu o să vorbesc despre anteriorul fasting pe care l-am făcut. Cum după 60 de ore mi-am luat mâncare cu mine. Am fost un pic speriat pentru că am urcat undeva pe 7 ianuarie un grup mai măricel de oameni. Am urcat în munții Bucegi
după 60 de ore de fasting și am zis la toată lumea, domnule, eu mă duc în munți, dacă o fi să mor, vreau să mor acolo de foame. Era o glumă și am avut mâncarea după mine și am coborât de pe munte și în ultima parte am și alergat în timp ce coboram și atunci am avut un moment în care mi s-a tăiat filmul. Deci există o așa numită, îi zic, frână de mână în momentul în care faci fasting. Am o energie, deci pot să demonstrez și acum că fac flutări cu bătăi din palme. Deci ia să vedem dacă mai pot să fac la ora 11 noaptea. Ia să vedem. Ia. Oh. Ia. Ha, comună. Nu pot de fel comună. Deci se poate. Se poate face. Haide pe 28 la Sphinx? Păi ne vedem la Sphinx, tată, normal că ne vedem la Sphinx. Deci mă bucur că am pe cineva de aici care ne vom întâlni la Sphinx. Ba da, puneam sare în apă. Doar că am făcut foarte mult efort. În ultimele 45 de minute înainte să ajungem în vârful muntelui, am depășit toată coloana de oameni. Am depășit toată coloana de oameni și am vrut să văd ce se întâmplă dacă trag la maxim și simțeam efectiv că mă ia așa năbușeală de efort. Și după ce am ajuns la cabană, ne-am calmat, i-am așteptat pe toți să mănânce și am coborât din nou și spre coborâre am zis, mai e o oră până la mașină, dă să-mi permit să fac pe nebunul. Și efectiv alergam la vale cât am putut de tare și m-a luat amețeala. Deci am simțit că nu se poate face un efort prea mare atunci. Deci asta a fost o chestie care m-a inspirat din greșeala mea de data trecută, când am vrut să fiu eu căprior pe munte. M-a inspirat să fac acest fasting, care nu era plănuit să-l fac în noiembrie, n-am vrut să-l fac în iarnă, am vrut să-l fac undeva spre primăvara anului viitor. Dar îmi crește energia, dar nu mai pot să fii haotic. De data aceasta mă duc mai mult de 4 zile minim, 5 în a 5-a zi fără apă, să vedem cum mă simt. Și am vrut să-l fac filmat, pentru că în prima zi este haos. Deci dacă reușești să treci de primele 24-40 de ore acolo, undeva când astăzi, la ora 21 fac 48, tând 8 ore. Da, undeva după 40 și ceva de ore am început să simt toate îmbunătățirile. Starea mea de spirit era mult mai bună, focusul a început să crească, mintea mea a început să-mi vină alte idei, alte gânduri, alte chestii. Adică trăiesc o altă formă de realitate acum, după 40 ceva de ore. Deci hai să zicem, primele 48 de ore sunt critice. Tot trec gânduri din astea nebune. Dar acum, efectiv, e 11 și ceva, nu mi-e super somn, nu mi-e foame deloc, pulsul am normal, mâinile reci ca în primele ore, deci ca ieri, picioarele nu le mai simt foarte, foarte reci, cum le simțeam mai devreme, acum că am pus un pic și sângele în mișcare. Palmele, eu tot timpul am problemă cu palmele, deci mi-e frig vară, iarna mi-e frig în palmă. Și că e sincer și de-aia mi-e frig în palmă, nu știu. Dar mă simt extraordinar de bine. Un pic mai bine decât mă simt normal. De asta am vrut să filmez tot procesul, să intru măcar câte o oră. Văd că astăzi iară s-au făcut 2 ore și ceva. Vreau să intru să filmez tot procesul și să mă uit și eu, să dau mai departe la copiii mei și poate inspir. Uite, văd pe oameni care sper să inspire chestia asta, că nu se moare. O să intru și mâine să vă demonstrez, o să intru și poi mâine. M-am cântărit, am pierdut 1,2 kg astăzi. Astăzi mă refer în ultimele 24 de ore. Acel kilogram
ca să vă imaginați, eu nu-l mai am de ieri. Deci eu am 1 kg mai puțin. Mușchii mei au 1 kg mai puțin astăzi. Sufletul meu care îmi dă energia folosește un corp mult mai ușor. Nu mai am stomacul, a luat pauză. Stomacul de o zi și ceva, el nu face nimic. În momentul în care ajunge apă în stomac, zice: da, e un produs care mie nu trebuie, îl dau mai departe la colon și acolo intră în intestinul subțire și ajunge la rinic și face altceva apa în organism. Zice: eu ca stomac n-am nimic de făcut, eu mă pun la somn. Stomacul meu acum sfore cu balenoașe din acelea de mușchi la nas. Deci doarme de mult. Ieri noapte când am dormit la fel, în momentul în care am stomacul gol, creierul nu se mai gândește la mâncare și la toate chestiile astea. Mintea este mult mai ageră, somnul este mult mai liniștit și automat astea îmi dau un perpetuum mobil în continuu de a avea o stare de bine. Deloc frica de foame. Adică, dar trebuie să conștientizăm chestia asta, că nu se moare în 2 zile. De asta cu rostul stomacului. Dacă ai un stomac vindecat, nu te doare stomacul. Deloc. Eu am avut gastrită la 24 de ani. Făceam pe mine de vreo 6 ori pe zi, timp de 1 an și ceva. Am ajuns să iau medicamente și tot felul de chestii. Nu mai știam ce să mănânc, nu mai știam ce să mă fac. Un scaun pe noapte îl aveam în mijlocul nopții. Dacă n-ajungeam la 3 dimineața la baie, eu efectiv făceam un pat. Atât de rău am ajuns cu sănătatea la stomac, până la 24 de ani. Stai un pic să calculez. Oricum, pe pandemie, acum vreo 4 ani și ceva, reușisem să mă vindec. Lasă mesaj în privat pentru coada de curcant, că da, am să-ți trimit. Și este foarte bună pentru vindecat stomacul, una dintre cele mai bune pe care le știu. Pansament gastric este în alba de păldure și ciuperca pentru vindecare este cea mai bună. Dar o să spun mâine, că mai am comenzi de făcut pentru luni. În momentul în care mi-am vindecat stomacul, am locuit cu un tip care mi-a adus în casă, pentru el, nu pentru mine, era pasionat de picant. Și mi-a dat al 10-lea cel mai picant ardei din lume. Și am mâncat o gură din ardeiul respectiv, aproape am făcut șoc anafilactic de la cât de picant era, nu era pentru mine chestia, era mult prea mult. Însă ce m-a surprins pe mine, că tot organismul de la stomac până la colon nu m-a durut nimic, nu m-a usturat nimica. Deci a te roade stomacul este o consecință a unor probleme la stomac, nu este un simptom creat de foame. Foamea este o emoție. Foamea te trimite către o emoție negativă, către instinctul de a vâna, instinctul de motivare de a ieși din peșteră și să te duci să culegi plante și să culegi căprioare. Mă rog. Bun. Mă duc că mâine, în 8 ore, 9 ore sunt înapoi la salon, iar n-am făcut curățenie. Efectiv astăzi am terminat munca la 9 fără 6 minute, la 9 fix am intrat pe live, este haos. Scaunul l-am aruncat mai încolo să am loc de desfășurare. Parcă roade, corect, parcă roade, nu roade, parcă roade. El cere chestii, cere mâncare, adică stomacul este al doilea creier al nostru. Și în momentul în care el nu primește mâncare, din experiență personală, din practică, sunt 3 cicluri de senzații de foame pe care le avem. Este prima, care e cea mai puternică și cea mai urâtă. Undeva la 1-2 ore apare a doua și iar și ia o pauză și apare și a treia formă de a cere de mâncare. În momentul în care este refuzat de 3 ori, atunci corpul începe să consume, să intre în autofagie și să ia din resurse mâncare. El face chestia asta de câteva ori, nu știu de câte, n-am stat niciodată să cronometrez. Însă face chestia asta până ajunge la autofagie. Este într-un protest constant. Dă-ne mâncare, că murim de foame. E acea luptă. Dar după ce treci de acea luptă, el se pune la somn, zice: ok, rolul meu de stomac a luat sfârșit,
las acum corpul să consume din depozitul de energie și din chestii. Vă rog să nu-mi trimiteți cadouri, că nu mă interesează banii. Dar mai stăm de vorbă pe subiectul fasting și mâine, și că tot așa n-am plan, n-am de vorbit, nu mi-am scris nimic, ce voi trăi mâine, asta vorbesc mâine seară. Iar o să încerc să mă țin cât mai mult pe subiect, pentru că vreau să fie pe pagina mea de TikTok, se găsește YouTube în descriere jos. E buton către YouTube și Instagram. Nu știu nimic despre celulele STEM. Adică nu știu să-ți răspund la întrebarea asta. Bun, mulțumesc frumos că m-ați ascultat, cine a avut răbdare, cine a fost și de ieri. Mâine undeva la ora 21, poate intru mai repede, iarăși fac proba de cântar cât am slăbit în 24 de ore și din nou o să prezint ce s-a întâmplat în prima zi, în a doua zi și în a treia zi. O seară frumoasă tuturor, că eu deja o am. Mulțumesc!